Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Broforce. Dacă vă place seria și vreți să continuăm cu episoade în care o să mă vedeți pe mine enervându-mă, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Mă, sincer, cred că am mai avea vreo 3 episoade din jocul ăsta până să terminăm seria, deci probabil că o să le pun. Deci probabil că o să le pun. Mie îmi place jocul ăsta atâta, doar că e extrem de enervant. Uitați-vă și voi, deci chestia, cum aș putea eu să trec de chestia asta fără să-mi folosesc puterea? Deci tipul ăsta chiar mă mulțumesc cu el că mi l-a dat, sincer. E altul care dă cu rachete, deci e extrem de enervant jocul câteodată. Hai să vedem. Bun, hai să vedem. Deci secretul nu e să ți ia apăsat, după aia nu prea dau ăștia atât de repede damage, știți? Nu dau atât de repede damage. Secretul e să apeși. Să apeși de o grămadă de ori pe click. Nu? Bun. Sunt cu fratele lui Chuck Norris. N-am de ce. Ah, las. Și tu ia una în cap. Bun. Mă, îmi plac caracterele noi, adică îmi place de cap de banană. Nu știu dacă am mai văzut vreunul, dar sincer... Da, e cam puțin, sincer, cât adaugă ăștia pe update. De asta și spun că nu o să continui cu episoade atunci când o să mai vin update-uri, sincer. Dacă e să vrea un prieten de-al meu să joace, de ce nu o să trecem pe un update nou și o să jucăm pe acel update, să vedem pe ăștia noi. Și eventual nu știu dacă o să jucăm noi la campania, cum joc eu acum, mă rog, campania. Nu-i zice campania, dar mă rog, așa zic eu, campania. Dacă e să jucăm la campania, jucăm la campania, dar sincer nu știu cât de mult o să lase nervii și pe ala și pe mine. Deci, cred că o să jucăm la deathmatch. Tot vreau un prieten de-al meu să se apuce de YouTube și cred că o să ajut. Și da, o să jucăm la deathmatch. S-a părea destul de distractiv. Să mai vedem și pe ăștia. Noi, bine, nu știu dacă se dă, dacă nu-i descoperi, dar probabil că se dă. Pardon, scuzați-mă. Adică, de exemplu, n-am chef să... Am chef să iau, dar n-am chef să joc toată campania ca să iau, pur și simplu, deci mi se pare nesimțire. Îmi băga mea și pe cerul cap, murit robotul ăla. Da, deci cam asta e faza, eu vreau să iau, dar nu vreau să mă apuc acum să joc tot jocul din nou, că mi se restartează progresul, firar, nu-i bine. Gata, trebuie să am grijă la ce fac. Dar nu vreau să joc tot jocul ca să iau din nou pe toți eroii ăștia ca să pot să joc la deathmatch, sincer acum. Mi se pare o mare prostie. Iarăși tu l-ai curatați. L-ai cu dobitoci! Ne-am luat o urât acolo. Bine, dar nu mi-au dat nici un caracter care să fac treabă. Bă, dar asta e boss fight-ul. Bă, asta e boss fight-ul. Sau confund nivelul. Bă, vă zic eu că asta e boss fight-ul. Nu e bine dacă asta e boss fight-ul. Bă, asta e boss fight-ul, mă. Bă, asta e boss fight-ul. Da, asta e boss fight-ul. Fuck! Nu-i bine, nu-mi place boss fight-ul. Îl urăsc extrem de mult ăsta, cel puțin. Deci e atât de greu de bătut. Deci tipul ăsta e extrem de greu de bătut, nu știu. Dă-i, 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 dă-i. Hai, te-au făcut atât de șmecheră din... Hai, hai, pentru prima oară când mă ajută tipa asta în joc. Dar sincer nu e chiar atât de bună. E chiar groaznică. Da, mă uitați pe cu cine m-a dat, ăsta nu mă ajută. E, abia dacă pot să-i dau și eu un pic de damage acolo.
Cât să fie, da. Să încerc prea mai ușor la ceva. Bă, Leo, mă rog, mersi că îmi faci mie chestia prin care poți să sar la tine, nu? Oh, Doamne. Asta a fost stresantă. Ok. Hai. Nu i-am dat damage cam deloc. Aproape deloc nu i-am dat damage, deci mi se pare destul de jalnic caracterul ăsta când vine vorba de damage. Ia uite cu cine m-a dat. Doamne, am pierdut match. Gata, băieți, am pierdut match. Că m-a dat cu cel mai useless caracter care putea să mă dea. M-a dat cu cel mai useless caracter cu care putea să mă dea. Bun, m-a dat în sfârșit cu un caracter mai bun, cu care i-am dat one shot tipul ăla, gras. Fix pe mine vrea chestia scadă, dar n-a reușit. Dă-i damage, dă-i damage, dă-i damage, nu, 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 da. Ia uite cu cine m-a dat, ia uite, fiți atenți, dacă nu mi-au bătaie de 30 de ori cu asta. Indiana Jones, cel mai prost, al doilea cel mai prost. M-a dat cu ăla cu dinamita lui, acum mă dă cu Indiana Jones, cel mai prost, deci pentru Indiana Jones numai puterea vorbește, sincer, doar puterea e bună pentru asta. În schimb, dacă vrei să joci cu el, nu-i bun de nimic, tată, nu-i bun de nimic. Unde are el Ligand Satezis? Doar nu pe mine, nu? Ar fost chiar nesimțire, chiar cea mai mare nesimțire din partea asta. Să fac așa inteligent, adică i-au făcut deja destul de inteligent cu poate să strige cu bă, vine ăsta cu noi și să vină ceilalți, dar totuși avem. Văd că cad de cu rachete, dă-te în gâtul mătii. Cum dracu sunt eu dispus să-l bat pe ăla? Am și lag că s-au generat atâtea chestii atât de repede, da. Brofos, doamnelor și domnilor, extrem de enervant jocul ăsta, pur și simplu. Ia să închid eu diverse chestii pe aici, pune și cursul, mi se mișcă în lag. Dacă cată la boss. Ce dracu? Am lag. Am lag infernal, am lag infernal. Am lag infernal. Nu știu cum să vă spun, dar am lag infernal. Chide-l pe ăsta. Am lag infernal. Gata, nu mai am. Oh my god. Aveam lag infernal, deci nu puteam nici cursorul să-mi mișc fără să am lag. Oh my god, dar din cauza că trăgea bossul ăla acolo nu avea stres. Se încărcau căcaturi atât de repede și chestiile astea, frate, extrem de enervante, extrem de enervante. Deci chiar cred că ar trebui să scriu pe forum, dacă are jocul ăsta un forum. Scriu despre chestiile alea cu țepi și despre boși, că sunt prea OP unii dintre ei. Deci chiar cred că ar trebui să scriu, pentru că uitați-vă și voi, frate. Deci eu sunt prea OP boșii, sunt prea OP. Ăla cu viața, care îmi dădea viață, ce s-a întâmplat? Mi l-a călcat așa pur și simplu. Și astea cu țepi sunt chiar mult prea enervante. Știu cât de astea le-au pus, dar totuși sunt prea enervante, frate. V-a mers planul, dar prea bine v-a mers planul, nu știu cum să vă spun. V-a mers prea bine planul. Păi mă, înțeleg să vă meargă bine, dar prea bine nu. Apasă, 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 nu, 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 bun. Cum l-ai bat eu pe ăsta? Asta e întrebarea. Cum îl bat? Poate ies el din mapă așa, singur. Dar, sincer, nu-l crești pe ăsta atât de prost. Da. Deci uitați-vă și voi, cum sunt eu dispus să-l bat pe ăla? Deci, și-mi dă caracter de căcat. Ce trebuie eu să fac cu caracterul ăsta? Și cu ăsta, ăsta nu dă damage, ăsta nu dă damage. Mă duc și nici nu-i dau damage. Trebuie să dau de 5 ori într-un minion de ăsta ca să-l omor, frate. Și chestiile astea sunt prea OP, țepii ăștia. Chestiile astea, noi adăugate, deci astea sunt prea OP, frate, sunt prea OP. Mult prea OP, știu să recunosc o chestie OP când o văd. Asta e prea OP, chestia aia cu țepii. Deci pe ăsta e genul de boss care să-l ia așa cu mai multe
de mai multe încercări și cu caractere proaste. Uitați-vă și voi, ăsta nu dau pic de damage cu el. Ăștia doi abia dacă dau. Atunci când intră unul în rage mode, atunci când moare unul dintre ei. Abia atunci dau și eu damage cu ăștia, abia atunci pot zic că dau damage cu ei. Uitați-vă și voi, aia e viața lui aia de sus. Cum dracu să-i dau eu damage, uitați. Uitați cât de puțin damage îi dau. Vedeți cât de puțin damage pot să-i dau. Vedeți cât de useless poate să fie ăștia doi. Chiar nu mă ajută cu nimica. Mai mult m-au ajutat rachetele trimise de ăsta decât ăștia doi, sincer. Acum pot zic că dau damage cu ei. Acum pot zic că... că în sfârșit sunt și ei veritabili. Există acest bun, mă rog, un pas. Acum pot zic și eu că am nevoie de ei. Când intră în rage mode, sincer. Niciunul când intră în rage mode face cât 30 de caractere. Sincer, băga mea și piciorul. Și da, o să mai auziți în jurături pe parcursul acestui gameplay, pentru că jocul ăsta e extrem de enervant, deci... nu știu. În sfârșit, GG, oh my god, mor de nervi. Asta o să fie și titlul episodului. Dacă vă place seria și vreți să mă vedeți în continuare cum mor de nervi, nu uitați să apăsați butonul de like, cred că mai avem vreo 2-3 episoade și terminăm jocul. Cam asta e. Și noi ne auzim data viitoare, la revedere!